Ia. Tiri bomba. Tiri bomba, tiri bomba, tiri bomba, tiri bomba. Tiri bomba, tiri bomba. Fiți atenți, băieți. O tiribombă care n-ați mai văzut-o în viața voastră. N-ați mai văzut-o în viața voastră. Ascultați la mine ce vă zic. Fiți atenți, o tiribombă. Și chestia asta trebuie să rămână în istorie, ca unul singur, Cătălin Talent. Acum am vrut să vă dovedesc că eu nu mai sunt jeg. M-am spălat, sunt mai curat ca voi. Și printre buci puteți să mă lingeți la cât de curat sunt. Credeți-mă că sunt curat ca pizda într-o pulă rasă. Hai să vedem. Facem tiribomba. Tiribomba, dau la pompă, dau la pompă. Hei, s-a cam încins. Băieți, nu încercați așa ceva acasă. Pentru că tiribomba de aici s-ar putea să-ți facă traume pe spate. Și Cătălin Talent face tiribomba. Dau la pompă. Yeah! Bomba! Nu uitați să dați follow la Instagramul Capa Talent. Capa Talent! Ia, mai e nes, e una? Ia, așa, stai să vedem, ia. Nu uitați să dați follow la Capa Talent. Capa Talent. Capa Talent! La Capa Talent Instagramul, băieți, dați acolo follow. Ia, mai fac încă o dată o tiribombă, să mă țineți minte, o tiribombă. Fiți atenți, o tiribombă. Hai, cu bani în cadru, da? Uite, e ca și cum ai sărit pentru bani, ai sărit pentru bani. Pentru bani, că banii este viața. Și ai sărit pentru bani. Ia uite, și, 2, 3, și... Bomba! Tiribomba! Ia, sărim în cur. Ia.
Mamă, ce e aici? Ia uita și e în baie. Ia uita și e în baie, bă. Ia uita și e în baie. Ia uita și e în baie. Ia uite. Ia uite ce e în baie. Ia uite. Uai. Băi, ia uita și e în baie. Păi da, am vrut să fac. Gata. Ia. Trei, 2, 1, fiți atenți. 3, 2, 1, start. Hai de capul meu. Mamă, capacele! Capacele! Da. Vreau să vă rog frumos ceva. Înainte de a face baie și eu normal, vreau ca să iau un șampon de aici. Caragiale, dă-te jos după șampon că te bag în pizda, măi. Băi, Caragiale, vezi că ăsta e șamponul meu, tu nu ai voie. Marș în pizda, mătii, de aici. Ăsta este șamponul meu. Nu ai voie să... Păi știu că ești bani și cu